Urmează vărul meu. Ia mai mult. Hai. Ține și te dă. Fuck. Iac. Perception. Hai. Frate. Sunt la vechi de 3 luni. Acadea de vreo 6 și Haide, bronza ce expirată de 1 an. Fuck. Tot. Ce-am luat tot. Tot în... Stai că au ce puțin. Deci, după cum vedeți, el nu face ca mine, așa bine. Și am luat cu mai multe.